Mi-e dor să mă merg la un ceai, să fiu liceanul bălai. Mi-e dor să mă merg la un ceai. Stimați telespectatori, așa cum v-am obișnuit, continuăm dialogurile noastre și sunt onorat să pot să-i spun Hristos a înviat și bun găsit doamnei Corina Crețu, europarlamentar pro-România, și să o provoc la dialog pe noutăți. Sărut mâna, bine v-am găsit! Bine v-am găsit și eu, adevărat a înviat. Vă mulțumesc din nou pentru invitație și îmi face mare plăcere să fiu alături de dumneavoastră. Ieri a fost o zi importantă, nu? 26 mai. Da, aș vrea să profit de această intervenție și să le mulțumesc tuturor celor care acum un an, îmi spuneți, prin votul lor la alegerile europarlamentare mi-au acordat această încredere de a-i reprezenta în Parlamentul European. Și a fost un an foarte intens pentru mine. Am deja 7 rapoarte pentru care am devenit responsabilă în acest timp, multe dintre ele privind bugetul Uniunii Europene și dezvoltarea regională. Din păcate, ultimele 2 luni ne-au obligat să lucrăm de la distanță, dar am fost tot timpul prin computer la toate ședințele. Chiar ieri am dezbătut în Comisia de Muncă și Afaceri Sociale o problemă importantă pentru România, problema muncitorilor sezonieri și a celor transportatori. Deci problemele sociale mă vor preocupa în continuare, având în vedere că au mai rămas 4 ani din acest mandat. Adică vorbiți despre situații cum au fost cele din Germania, din Austria sau cei care mai fac naveta, nu? De la Ungaria sau de unde mai sunt? Da, s-au primit foarte multe sesizări la Comisia pentru Muncă și Afaceri Sociale. De aceea ieri a fost pusă pe ordinea de zi acest schimb de opinii privind încălcarea legislației Uniunii Europene în ceea ce privește timpul de muncă, sănătatea și siguranța lucrătorilor transfrontalieri, inclusiv a lucrătorilor din România, care lucrează la fermele din Germania. Au vorbit Comisarul European pentru Locuri de Muncă și Drepturi Sociale, ca și directorul executiv interimar al Autorității Europene a Muncii, pentru că, așa cum ați spus, mai mulți membri ai Parlamentului au primit și s-au și văzut la televizor aceste informații tulburătoare despre situația precară, disperată uneori, cu care se confruntă mii de lucrători și nu numai români, dar și români. Dar, în general, lucrătorii din România și din alte state este european, care asigură o forță de muncă vitală, aș spune, în fermele din Germania, Franța. Practic, așa cum s-a subliniat și în ședința de ieri, acești oameni asigură securitatea alimentară în toată Europa și drepturile lor trebuie asigurate. Deci știți bine că Ministerul Muncii din Germania cu Ministerul Muncii din România au adoptat săptămâna trecută la Berlin o declarație comună, dar eu cred că acest lucru trebuia să se întâmple de mult. De ani de zile avem lucrători în aceste state și nu există decât varianta ca statele membre să vegheze ca entitățile unde lucrează acești oameni, fie că sunt de stat sau ferme, private, da. Trebuie să vegheze că se respectă legislația europeană care există. Da, e foarte important ce spuneți și Doamne ajută să fie bine și să găsească soluții. Eu știu că aveți foarte multă, și toată lumea știe, pentru că în calitatea dumneavoastră de comisar european ați putut analiza și milita pentru fonduri europene și în zona României. Știu că este un plen astăzi, se va discuta despre bani, despre alocări bugetare. Da, astăzi la plen, în această după-amiază, doamna președinte a Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, va prezenta propunerea Comisiei Europene pentru relansarea economică pe continent. Noi am adoptat deja, până la ora actuală, o seamă de propuneri care au intrat deja în vigoare, propunerea ale Comisiei, și am aprobat în Parlamentul European, de pildă, utilizarea fondurilor europene celor rămase necheltuite și care ar fi trebuit să fie returnate de statele membre
către Comisia Europeană. Deci, de pildă, pentru bugetul 2014-2020, ca să dau exemplu României, rata de absorpție este de 34% și, în mod normal, la finalul perioadei de programare, ar fi trebuit ca banii nefolosiți să fie returnați, iar acum nu mai există această prevedere, această prevedere. Practic, nu mai sunt condiționalități, banii se pot duce cu prioritate în sistemul sanitar. Acum depinde de fiecare stat membru în parte în ce măsură poate să maximizeze aceste oportunități care sunt unice și care pot fi folosite în această perioadă. Dar astăzi, de pildă, se va vorbi despre o nouă abordare, aceea de a lansa un program de relansare economică, având în vedere faptul că Europa traversează o perioadă foarte dificilă. Mulți specialiști spun că va fi o perioadă mult mai grea față de perioada 2008-2009, când continentul a fost lovit de criza economică. Efectele crizei prin care trecem acum se vor resimți pe mai multe paliere, social, economic, la nivelul educației, dar și al sistemelor medicale, dacă nu vor fi folosiți banii așa cum trebuie. Se cuvine. Și deci va fi vorba de o mobilizare pe care va fi anunțată astăzi, de 750 de miliarde de euro, după care vor începe dezbaterile în Consiliu, adică în cadrul statelor membre. Și aici există mai multe abordări. Unele state propun varianta unor granturi, adică aceste sume care vor fi, în practic, strânse printr-un instrument financiar, prin bănci. Unele state propun ca aceste sume să fie granturi, adică să fie nerambursabile, iar altele, și în general aici fac parte țările din vest, propun ca soluția ar fi împrumuturile, nu granturile, pentru că în această formă ar responsabiliza statele care au mai multă nevoie de bani și să dea socoteală față de ceea ce fac cu banii. Deci, eu sper totuși că, indiferent la ce formulă se va ajunge, să fie o solidaritate, pentru că avem nevoie de acest instrument financiar. Este important să nu punem în pericol nici programele care se derulează la fonduri europene și, în general, să găsim surse suplimentare de bani. Da, poate în măsura în care vom avea noutăți și cu voia dumneavoastră vom reveni cu dialoguri. Sigur, adică după această dezbatere se vor discuta în comisiile de specialitate ale Parlamentului și pe la sfârșitul lunii să va exista o propunere dezbătută în Consiliu, unde participă președintele României, dar și de către Parlamentul European. Dacă vorbim de suma necheltuită pe 2014-2020, cam cât ar fi valoarea din cea mai rămas? 30 de miliarde, și aici vorbesc fără agricultură, s-au cheltuit 34%. Am înțeles, înseamnă că aproape 10, 20 de miliarde aproape. Și după cum ați văzut, deja am văzut, pentru că aici nu-i vorba de politică, am văzut că deja a fost făcută invitația de către Ministerul Fondurilor Europene ca spitalele care au achiziționat echipamente să le poată deconta pe fonduri europene. Deci, practic, au devenit eligibile lucruri care nu erau înainte, pentru că era vorba de investiții. Da, dar nu era posibil, erau clar dimensionate. Acum, practic, s-a renunțat la cofinanțarea națională, deci toate proiectele se făceau cu 75-80% cofinanțare europeană și fiecare stat trebuia să pună 10-15%, s-a renunțat și la această condiționalitate. Deci, practic, pentru această perioadă de pandemie, sper ca România, nu am informații foarte exacte din interiorul sistemului, sper să se renunțe la birocrație. Din păcate, e destul de mare, amplă și stufoasă. Da, deci, practic, la nivel european s-au simplificat regulile, dar nu acest plaj lucru s-a întâmplat la nivel național. De pildă, am informații că unele spitale, atunci când solicită, trebuie să facă hârtii întregi în era digitalizării și când nu mai este necesar așa ceva, să justifice de ce a fost nevoie de
achiziționarea acestor echipamente, când este foarte clar. Vizibil ce se întâmplă și ce... Vizibil, da. Deci eu sper să maximizăm folosirea fondurilor europene, pentru că este o șansă pe care o avem. Acum ne vom bate pentru viitorul cadru financiar multianual. Deci, inițial, cât am fost eu comisar european, m-am zbătut pentru un principiu, acel al produsului intern brut pe cap de locuitor, și așa România ar fi câștigat mai mulți bani față de perioada 2014-2020 și sper să se rămână la acest indicator, plus acest ajutor pentru COVID. Este vital că să avem fonduri europene, pentru că în perioada aceasta de două luni, orice stat, fie și foarte bogat, singur nu poate să facă față, iar pentru România este vital să avem fonduri europene, pentru că pe lângă modernizarea sistemului de sănătate avem nevoie și de autostrăzi. Știți foarte bine că am militat foarte mult pentru autostrada Moldovei, pentru autostrada... Pentru spitalele regionale. Da, din păcate s-au întârziat foarte mult. Sunt bucuroasă că s-au semnat până la urmă. S-a semnat, Iașiul știu că a semnat sigur și a semnat și... Nu, și Craiova și Clujul. Toate trei, da. Semnate, dar acum urmează licitațiile, deci mai durează. Eu am fost foarte optimist în 2015 când am semnat împreună cu premierul Ponta în cadrul programului operațional regional și speram ca pe timpul mandatului meu să le și inaugurez. Din păcate... Nici nu au fost depuse la comisie până în 2019, când am părăsit eu Comisia Europeană, au fost semnate în acest an. Eu vă mulțumesc pentru astăzi. Sunt informații utile, importante pentru comunitatea noastră moldavă. Noi suntem vizionați și în Republica Moldova și sperăm să fim utili prin ceea ce oferim în contact direct cu dumneavoastră, parlamentarii noștri. Vă mulțumesc și eu, vă doresc numai bine și sigur să ne reauzim cu bine. Mulțumesc pentru invitație. Numai bine, vă mulțumesc. Multă sănătate, numai bine. Numai bine, la revedere. Stimați telespectatori, a fost doamna Corina Crețu, europarlamentar pro-România, fost comisar european. Sunt informații, cred eu, utile pentru ceea ce înseamnă comunitatea noastră, nu neapărat moldavă, ci extinsă, așa cum v-am obișnuit cu emisia Telemoldova Plus. Revenim. Cele bune! Mi-e dor să mă merg la un ceas, să fiu liceanul bălai. Mi-e dor să mă merg la un ceas.